Salutare, dragi prieteni, sunt Gelu Diaconu și vă vorbesc ca de obicei din biblioteca lui Gelu. Astăzi avem o ediție specială, pornim pe un drum nou, un podcast care va avea o problematică diferită față de podcasturile anterioare, pe care noi l-am intitulat Profesori în biblioteca lui Gelu. Este un proiect realizat în parteneriat cu editura Paralela 45 și la acest prim episod, pentru că vor fi mai multe episoade pe care le vom derula aici în biblioteca lui Gelu, la acest prim episod o avem alături de noi pe doamna profesoară Cristina Cergan. Bine ați venit în biblioteca lui Gelu! Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Doamna Cristina Cergan este profesoară din anul 2000, are un masterat în filologie. Dacă o să greșești ceva, să mă întrerupe, să spuneți, domnule, nu e așa, nu e așa. Un masterat în managementul economic al unităților de învățământ, doctor în filologie cu lucrarea Mirajul Libertății în romanele lui Nicolae Breban. Subiect greu. O, da. Da. Adică cu greutate și la propriu și la figurat, când vine vorba de Breban, da. Da. Așa. Metodistă a Inspectoratului Școlar Județean Argeș din 2009. Tot din 2009 este membră în Consiliul Consultativ al Disciplinei la nivelul Inspectoratului Școlar Județean Argeș. Face parte din Comisia Națională pentru Limba și Literatura Română și disciplinele gimnaziu și din comisiile centrale ale Olimpiadelor și concursurilor școlare naționale. Este inspector școlar din 2012, deci ați fost până în 2018. Am fost, așa. Da. Ok. Îi priveam pe inspectorii școlari cu un ochi foarte critic, așa. Dar atunci erau alte vremuri când eram la școală. Dragi prieteni, n-am mai fost la școală de multă vreme, sper că nu se observă prea mult. Așa. Formator național în cadrul proiectului CRED, formator pentru diverse cursuri la Casa Corpului Didactic Argeș și, în fine, autor de auxiliare didactice avizate de minister. Eu, de altfel, am și am un... Am văzut-o, da. Astfel de, nu știu cum să-l numesc, e corect să-i spun manual sau ce este? Chiar cum scrie, un ghid practic. Un ghid de formare, Da. Așa. Este o carte apărută la editura Paralela 45. Printre cei care au realizat această carte este și doamna Cergan, alături de Diana Iacob, Bogdan Rațiu, Anca Vlaicu și Ștefania Cioban. Aș vrea să vorbim despre proiectele de care se ocupă profesorii în perioada vacanțelor școlare. Trebuie să alegeți manualele după care se va lucra în continuare. Am înțeles că a avut loc deja o licitație a Ministerului Educației și sunt disponibile numeroase manuale pentru diferite materii și diferite clase din învățământul preuniversitar. Bun, deci mai multe edituri din România au departamente specializate în domeniul editorial educațional și au scos de-a lungul anilor manuale auxiliare, materiale metodice și didactice. Cum se lucrează la un manual? Adică e o întrebare pe care eu mi-am pus-o chiar înainte de a face podcastul ăsta, deoarece mă gândeam, pe vremea mea era manualul unic. Ăla era un fel de Biblie la nivel național. Toată lumea a învățat era un sistem centralizat. Acum lucrurile s-au diversificat și aveam curiozitatea asta, cum se împacă toate opiniile care trebuie să fie un punct de convergență acolo, pentru că materiile care se cer la examene și la tot felul de lucruri de genul ăsta ar trebui să fie cumva centralizate, adică să nu fie lucruri care nu se potrivesc cu cerințele finale, cum ar veni. Și de aceea, în completarea primei întrebări, v-aș întreba, fiind atâția autori, există dispute între ei? Există diferențe de opinii? Cum este? Noi suntem o echipă mică la manualul nostru. Suntem 4 autori. Am văzut că la alte edituri, la alte manuale, poate sunt mai mulți. Așa că opiniile n-au fost foarte diverse, fiind doar 4. 3 dintre noi, Bogdan Rațiu și Diana Iacob, am colaborat și la alte auxiliare publicate la editura Paralela 45, deci ne știam cumva ritmul de lucru, viziunea asupra disciplinei, ne-am strâns cumva și ne știam cum reacționăm și în perioade de stres și puși în fața unei activități destul de susținute. Doamna Tămâian
este nouă în echipa noastră și ne-am bucurat foarte mult că a acceptat să facă parte din acest proiect. Chiar aș vrea să ne spuneți și ceilalți colaboratori. Da, asta vreau să fac. Așa cum dumneavoastră m-ați prezentat pe mine, mi se pare normal să spun și eu două vorbe despre colegii mei. Am să încep cu doamna Tămâian, Ioana Tămâian, care este lector universitar doctor la Facultatea din Cluj, la Departamentul de Didactică, un nume foarte important în domeniul didacticii disciplinei noastre. Apoi Bogdan Rațiu, profesor la Târgu Mureș, un profesor merito, un profesor preocupat de problemele disciplinei noastre, cu studii foarte multe publicate în domeniul didacticii și al metodicii limbii române. Diana Iacob, profesoară la Zalău. Eu mai trag cu ochii pentru că sunt aici. Sunt acolo, așa cum v-am spus, Mm-hmm. Un profesor din preuniversitar extraordinar de bun, cu rezultate foarte bune. Chiar acum spunea că are nu știu câți elevi care au obținut nota 10 la evaluarea națională, cu elevi cu rezultate la olimpiade și așa mai departe. Mă rog, și eu cea de-a patra. Așadar, echipa noastră cred că are o structură foarte bună, în sensul că sunt doi didacticieni, teoreticieni foarte buni, poate cei mai buni din momentul acesta din România, și doi practicieni, eu și cu Diana. Așadar, cumva lucrurile s-au omogenizat foarte, foarte bine. Am pornit de la ideea de a face un manual care să corespundă cerințelor programei școlare, că spuneați dumneavoastră cum se pornește la un manual. Păi, programa școlară este cea care îți direcționează și ea este Biblia oricărui manual, reperul de care trebuie să ții cont, iar apoi, în funcție de fiecare autor, cum încearcă să personalizeze demersul didactic pentru a obține, în final, competențele care sunt de asemenea prezentate și precizate în programa școlară. Da, trebuie să, simt nevoia să fac o paranteză ca să ieșim așa un pic din formalismul ăsta și să spun că eu am fost un rebel când eram în liceu și mă întrebam și chiar îl întrebam pe profesorul de literatură: domn profesor, de ce nu studiem și autori din afara României, adică autori clasici, Balzac și ce mai îmi trecea mie prin cap atunci, Tolstoi și așa mai departe. Și păi literatura română, ce nu înțelegi? Da. Eu voiam și așa ceva. Aici, cum se fac alegerile astea? Asta e interesant pentru mine de aflat. Alegerile textelor? Sau la ce vă referiți? Și textele și... Deci, autorii sunt în programa școlară, adică acolo nu se poate umbla. La gimnaziu nu este așa. La gimnaziu sunt precizate doar numărul de texte integrale din literatura română care trebuie abordate într-un manual. Și de aici ești liber să-ți alegi tu textele pe care le consideri reprezentative pentru nivelul elevilor, pentru, patrimoniul literaturii române, dar nu constrângerile referitoare la autori sunt în programa de liceu. Acolo este lista de autori canonici. Deocamdată la gimnaziu sunt doar un anumit număr de texte care trebuie să se regăsească în manual și cam atât. Dar ponderea, de exemplu, la evaluarea națională versus bacalaureat, pentru că și la evaluarea națională trebuie să ai autori canonici, bănuiesc, adică trebuie să ai... Nu există? Nu. La literatură, la evaluarea națională, pe noua structură de subiect pe care mergem acum, este o bucată de text la prima vedere. Și se analizează ceva pe acolo. Și sunt item de comprehensiune a textului pe textul la prima vedere. Nu se mai face apel la ceva învățat
în clasă obligatoriu de către toată lumea. Da? Nu mai există niște compuneri standard pe care toată lumea trebuie să le fi făcut. De exemplu, anul acesta a fost de făcut o caracterizare a unui personaj din textul La prima vedere. Tu, de fapt, în gimnaziu trebuie să dezvolți copiilor niște competențe pe care ei le pot utiliza în contexte noi. Asta este cumva diferența între ceea ce aduce programa, noi îi spunem în continuare nouă, deși este din 2017. Problema a fost că la gimnaziu s-a implementat această programă, însă, nu știu din ce motive, la liceu nu s-a refăcut programa. Noi tot așteptăm să se schimbe programa și de liceu pentru a exista o continuitate între ceea ce facem în gimnaziu și ceea ce se face în liceu. E o discrepanță în momentul acesta, ca viziune, ca abordare. Să înțeleg că sunteți o echipă unită, sunteți complementari, nu aveți diferende, cum să spun eu, nu sunt așa încrâncenări, nu sunt neînțelegeri cu privire la alegerea subiectelor. Ca să fac o glumă acum, atunci când sunt prea multe femei la un loc, de obicei ies cântei. Numai că noi avem avantajul de a-l avea pe Bogdan alături de noi și el întotdeauna a reușit să fie elementul de echilibru. Și cred că cu toții ne-am pus de fapt de acord că ne dorim să facem un manual foarte bun, un manual care să schimbe cumva modul de a preda, parcursul ăsta didactic de la clasă și pentru profesori și pentru elevi. Și atunci, dacă cu toții ne dorim același lucru, cred că orgoliile și încăpățânările fiecăruia au putut fi lăsate undeva deoparte. Și atunci chiar n-au existat momente din astea de netrecut sau de tensiune în care să zici că gata, nu mai pot de aici încolo. Editura Paralela 45 are experiență îndelungată în elaborarea de manuale și aș fi curios să-mi spuneți dacă ați auzit ecouri de la alți profesori referitor la acest manual. Deocamdată de-abia s-a încheiat perioada de analiză. Știți că manualele astea sunt trimise la minister, sunt evaluate și de-abia s-au publicat cumva rezultatele evaluării. Așadar, manualul nostru este încă necunoscut profesorilor. Este, da. Așteptăm să fie trimis colegilor noștri, să-l răsfoiască și să vedem care este feedback-ul. Oricum e bine că este armonie în echipă. Înseamnă că o să iasă un lucru bun. Ce să zic, noi sperăm că profesorii deja ne cunosc și elevii, pentru că culegerea noastră pentru pregătirea examenului de clasa 8-a este una dintre cele mai apreciate culegeri de pe piață din momentul acesta. Deci a ajuns la foarte mulți profesori și la foarte mulți copii. Ghidul acesta, la fel cum e corect. De asemenea, înțeleg că este apreciat pentru multitudinea de exerciții pe care o propune și pentru viziunea asta funcțională asupra gramaticii. Avem și un ghid pentru titularizare și definitivat. Noi zicem că deja suntem cumva cunoscuți de mulți dintre profesorii din țară și vor opta și pentru manualul pe care îl propunem noi. Cred că asta era întrebarea corectă, de fapt. Dacă la ceea ce ați lucrat până acum au fost păreri pro, contra, da. Nu știu... Se pare că sunt apreciate lucrările noastre, așa că cumva continuarea cu un manual a activității noastre ni s-a părut o continuare firească. Ne bucurăm că editura Paralela 45 ne-a propus proiectul acesta și sperăm să fi făcut treabă bună. Noi, de fapt, suntem convinși că am făcut o treabă bună, da. Pentru că avem niște oameni foarte buni în echipă, de care sunt extrem de mândră, referenți extraordinari pentru manual. Faptul că unul dintre referenți este doamna profesoară universitară Alina Pamfil, pentru noi a fost
ceva extraordinar. Și doamna Oana Moșoiu, adică au fost niște nume mari alături de noi care au apreciat ceea ce am făcut. Da, eu sunt profan în toată povestea asta, dar datorită spiritului meu care a fost mereu scormonitor și curios și dornic să afle cât mai multe lucruri, am văzut tot felul de știri, mă refer de pe Mapamond, și iau ca reper acum Finlanda, pentru că acolo se întâmplă lucruri mult avansate, se spune, nu știu cum este de fapt, așa, față de multe alte țări, nu doar România. Și am această curiozitate. Eu îmi formulasem întrebarea inițial altfel, dar am să o răsucesc așa un pic. Aș fi vrut să vă întreb care este rolul manualelor în 2023, dar aș vrea să o răsucesc întrebarea și să vă întreb, suntem în 2023. Au manualele un rost în era tehnologiei, în era în care informația circulă formidabil de rapid? Care este rolul manualelor în acest sens? În sensul de a avea o carte fizic pe care să-i o dai copilului și să îl îndemni să învețe din acea carte, așa cum și eu am făcut acum un număr de ani pe care nu-l mai amintesc aici, pentru că o să mă întristez. Manualele acum au și o variantă digitală. Adică există și pe hârtie, dar și în variantă digitală. Să zicem cumva mai aproape de ceea ce sunt atrași copiii zilelor noastre. Manualul este încă util și cred că va fi multă vreme util copiilor, pentru că ar trebui să conțină și să reprezinte un ghid al informațiilor, al unor informații corecte, validate din punct de vedere științific, mai presus de explozia asta de informații de peste tot, pe care ei nu prea reușesc să le treacă printr-un filtru critic. Și nu reușesc să le coaguleze, probabil. Exact. Da. E foarte ușor să cauți, într-adevăr, pe internet, eu știu ce problemă de gramatică, să zicem, că ai, numai că nu întotdeauna site-urile pe care le accesezi sau, mă rog, locul în care găsești informația respectivă este una de încredere. Nu sunt valide. Nu de sunt cele mai valide, moderne, da. exact. Nu. Și atunci manualul cred că asta face. Prezintă o informație certă, o informație validă din punct de vedere științific, metodic, didactic, asta nu mai zic. Dar manualele oricum arată altfel și s-au schimbat foarte mult față de manualele pe care le-am avut și eu și dumneavoastră. Sunt colorate, au imagini, au scheme, au tot felul de hărți. Da, nu mai sunt așa niște texte aride. Sunt atractive, Da. Și incită curiozitatea copilului. Da. Eu mă gândeam la școala pe care o visa Constantin Noica, acolo unde teoretic nu se învață nimic și toată lumea e liberă și poți să-ți iei subiectele. Dar bine, asta este o fantezie pe care probabil că mulți elevi o au, nu știu. Eu am avut-o și încă o am, visez la o astfel de școală, să fie un fel de agora, nu? Să fie un fel de, cum erau școlile de filosofie în Atena, de exemplu, unde toată lumea vorbea liber și învățăceii de acolo, discipolii învățau foarte, foarte multe lucruri de la maestrilor. Dar, mă rog, probabil că mai avem un drum lung până acolo. Da, dar erau la un anumit nivel. Cred că să poți să ai o astfel de școală, trebuie să ajungi la un anumit nivel și tu ca învățăcel. Întâi trebuie să deprinzi niște competențe și niște informații și niște deprinderi și apoi poți să fii liber și să-ți expui tu părerile. Ce așteptare are un profesor de la un manual? Manualul este și pentru elev și pentru profesor un instrument. Așteptările sunt ca acest instrument să fie unul bine gândit, bine făcut, util pentru ceea ce este el proiectat să fie, să conțină
informații corecte din punct de vedere științific, metodic, pedagogic, să respecte programa, pentru că, au fost diverse situații în care s-au identificat și încălcări ale programei școlare prin manuale, adică să fie un instrument și de încredere. Profesorul trebuie să aibă încredere că manualul pe care îl are este tovarăș de nădejde. Un tovarăș care îi oferă o multitudine de activități, adică nu o să-l lase în pană de activități, în pană de idei, dar nici să nu-i îngrădească creativitatea. Adică să-i ofere situații pe care el le poate continua cum consideră fiecare. Deci e un instrument foarte important și profesorii, într-adevăr, își aleg cu mare grijă manualele pentru că au nevoie de ele. Este un punct. Ok, înțeleg, nu ne limităm doar la manual. Un profesor nu se limitează doar la manualul pe care îl are în față, dar este punctul cel mai important din activitatea sa. Bănuiesc că ați avut discuții cu elevii, nu știu, poate unii sunt nemulțumiți de manual, poate alții sunt încântați de el și sunt mai disciplinați și au rigurozitatea asta a învățării în etape. Care sunt neliniștile lor, care sunt dorințele lor, ce ar vrea să aducă pentru ei un manual? În primul rând să arate bine, cred că impactul vizual este foarte important pentru ei, să aibă totul la îndemână, să găsească foarte ușor informațiile de care au nevoie, să se poată orienta bine în el. Și, pe de altă parte, am văzut și de la fiul meu, care este acum în clasa 6-a, a fost trece într-a 7-a, a fost un fel de tester al manualului. Deci deja, da. Păi, deja trebuie să fie o opinie acolo. Da, am o opinie. Da. Era foarte încântat de exercițiile în care le solicităm copiilor să-și exprime punctul de vedere, să facă legătura dintre lumea din textul pe care îl studiază și lumea lor. Pentru ei am văzut că asta este important. Să reușești cumva să legi întotdeauna lumea ficțională de lumea lor. Să găsești acele lucruri care sunt încă reprezentative și pentru ei, care spun ceva și copiilor din ziua de astăzi. Eu mă gândesc că la mine au fost două praguri. Așa era pe vremea aceea. Trecerea de la clasa 4-a la clasa 5-a, nu știu dacă mai este și în ziua de astăzi. Adică până la clasa 4-a am avut cu doamna învățătoare sau așa, și după aceea se trece la profesori la fiecare materie. În lumina pregătirii pentru examenul național, să spunem, care credeți că sunt punctele forte ale acestor manuale? Ce face diferența pentru pregătirea în vederea evaluării naționale la aceste manuale? În primul rând, cred că între ceea ce se întâmplă la clasă și lucrul de zi pe parcursul celor 4 ani și evaluarea națională, n-ar trebui să existe o discrepanță. Că lucrurile astea evaluarea națională trebuie să vină cumva firesc în încheierea celor 4 ani de gimnaziu. Așadar, nu cred că trebuie o pregătire specială a examenului în afara orelor firești de curs. Revenind la întrebarea dumneavoastră, care ar fi punctele forte ale manualului pe care îl propunem acum, în legătură, într-adevăr, și cu evaluarea națională, noi ne-am gândit la câteva. În primul rând, faptul că în manual se regăsesc peste 100 de fragmente de text literar. Așadar, copilul regăsește acolo o mini-bibliotecă, texte foarte variate din autori, din epoci diferite, din perioade diferite, din curente literare diferite. Flaubert, de exemplu, este pe acolo. Suntem încă la literatura română. Da. Așa este, am gândit.
Avem și texte din literatura universală, într-adevăr. Ne-am străduit, în schimb, să căutăm în literatura română texte cât mai variate și reprezentative, să le vorbească cumva copiilor, apropiate de copii, de nivelul lor. Viziunea alegerii acestor texte și grupării textelor respective este aceea tematică. Sunt grupate textele în jurul celor 6 teme pe care le propune manualul. Textele sunt abordate din perspectiva aceasta a dezvoltării personale, în care vorbim despre valori, vorbim despre atitudini, despre ceea ce transmite personajul respectiv copilului din zilele noastre. Acest tip de întrebare și acest tip de perspectivă se regăsește, de exemplu, într-unul dintre exercițiile de la evaluarea națională. Și considerăm că propunându-i copilului atât de multe texte, e imposibil unul dintre ele să nu-i placă și să meargă să citească poate cartea în totalitatea ei. Deci ăsta ar fi unul dintre lucrurile deosebite pe care îl propune manualul. Apoi, partea de teorie este structurată în niște casete pe care noi le-am numit strategii și elemente cheie, extrem de clare, extrem de coerente, de accesibile, atât pentru elev cât și pentru profesor. Sunt vizibile, știe exact copilul unde le regăsește în manual și cum să le folosească. Vorbeam de punctele de convergență ale ale diverselor manuale care există în curicula școlară. Nu știu, e bine? Cum am spus așa. Aș pune o întrebare care vine în partea cealaltă, în partea opusă. Care sunt diferențele? Prin ce se deosebesc unele de celelalte? Probabil prin viziunea pe care o aduce fiecare autor de manual, prin felul în care este construit acest parcurs didactic, etapele pe care le gândește fiecare autor. Noi am încercat să aducem un echilibru între metodele moderne, cele tradiționale, să oferim un parcurs didactic clar, coerent, pe care să-l înțeleagă foarte bine profesorul, să poată să-l pună în aplicare și la sfârșitul căruia elevul să își construiască acele competențe despre care vorbeam de la începutul discuției noastre, pentru că, de fapt, noi asta ne dorim și ăsta este punctul terminus al încercărilor noastre din gimnaziu, să formăm niște competențe. Noi ne-am gândit activitățile cumva într-o gradare foarte, foarte evidentă, foarte clară, niște etape pe care, parcurgându-le, elevul să ajungă acolo unde vrem noi să ajungă. Cam asta. Da. Viziunea asupra gramaticii pe care o propunem de asemenea este o viziune modernă, dinamică. Punem accent pe latura funcțională a gramaticii, pe limba în uz și pe aplicarea regulilor nu strict teoretic, ci în practica vorbirii. Pentru că, din păcate, asistăm astăzi la o degradare tot mai accentuată a modului de scriere, a modului de exprimare. La examenul acesta de evaluare națională, cred că problema cea mai spinoasă este aceasta a ortografiei, punctuației, cât de bună ar fi lucrarea ca informație, uneori rămâi surprins de greșelile de redactare. Păi și eu am fost surprins când mi-am aruncat un pic ochii prin acest ghid. Am fost surprins să constat că fac foarte multe greșeli. Așa. Și o să mă uit în continuare pe el ca să-mi corectez aceste greșeli. Niciodată nu e târziu.
să înveți. Așa cum spuneam, am fost curios toată viața și mi-a plăcut să învăț toată viața, chiar dacă n-am mai fost dragi prieteni la școală de mai bine de 40 de ani, dar asta rămâne între noi. Cum e corect, nu? Ghid practic de limba română o să-mi folosească și mie aici în biblioteca lui Gelu. Cu siguranță fiecăruia dintre noi. Pentru că sunt niște lucruri aici care, așa cum spuneam, m-au surprins. Nu știam, de exemplu, că se pune cratim între binevenit. Eu am avut senzația că e un cuvânt întreg și sunt mai multe lucruri care m-au surprins aici și o să răsfoiesc cartea asta cu cea mai mare curiozitate. Am ajuns la ultima întrebare a podcastului nostru și, de fapt, revenim la o problematică pe care am pus-o aproape involuntar la începutul discuției noastre și întrebarea suna în felul următor. Cum vedeți un manual al viitorului? Acum, fără să par lipsită de modestie, dar cred că manualul nostru ar putea să se încadreze la ideea asta de manual al viitorului, pentru că are o viziune foarte dinamică, foarte modernă și din punct de vedere vizual și din punct de vedere al condițiilor grafice, al tehnoredactării, al punerii în pagină, deci, dar și al conținutului. Are foarte multe hărți, scheme în acord cu modul de a învăța al copiilor din zilele noastre. Oferă foarte multe deschideri culturale către filme, pictură, muzică. Da, asta îi plăcea fiului meu, că îl punea mereu să facă legătura între un text și o melodie și era mirat că îl lasă să facă asociere cu o melodie din zilele noastre. Cred că asta ar trebui să vizeze un manual modern, hai să nu-i spunem al viitorului, ci un manual modern. Să ofere foarte multe deschideri către mai multe domenii de activitate, mai multe domenii culturale, nu să fie focalizat, centrat doar pe un singur aspect. Și cred că manualul nostru face lucrul acesta. Am mare încredere că așa va fi perceput. Fiind o echipă atât de omogenă, vă înțelegeți foarte bine unul cu celălalt și deja bănuiesc că e o echipă bine structurată, bine sudată. Curiozitatea mea era legată de faptul dacă aveți un proiect să faceți și alte manuale și pentru alte clase, nu știu, a 7-a, 8-a. Planul nostru acesta este să continuăm... Și eventual o colaborare cu Paralela 45, evident. Cu siguranță. Cred că este foarte important să se păstreze aceeași echipă pe parcursul mai multor manuale, pentru că astfel se imprimă o anumită viziune, o anumită direcție. Cred că e destul de dificil să schimbi echipa de la un an la altul. Noi ne propunem, dacă vom mai avea putere și eu cred că avem putere, să continuăm și pentru a 7-a și pentru a 8-a. Acum suntem în lucru cu un ghid pentru profesori, un material foarte important, credem noi, care să ofere diverse lucruri utile în activitatea de la catedră, planificări, sugestii de răspunsuri, explicate niște metode și un auxiliar pentru lucru suplimentar pentru elevii care, au nevoie de mai mult decât oferă manualul. Pentru performanță, pentru activitățile remediale. Așadar, noi ne vom prezenta în fața colegilor noștri cu o ofertă completă, manual, ghid pentru profesor și un caiet al elevului. Păi mie nu-mi rămâne decât să vă urez mult succes, să aveți putere de muncă în continuare. Dacă vreți să faceți proiecte atât de frumoase în colaborare cu editura Paralela 45, dacă există o tradiție, ea va fi dusă mai departe și, ce să spun, să fie bine pentru copii, în primul rând, pentru că ăsta e obiectivul principal. Asta ne dorim și noi. Mulțumesc foarte mult pentru prezența în biblioteca lui Gelu. Vă mai așteptăm
Mulțumesc! Toți invitații noștri primesc o nouă invitație peste o perioadă rezonabilă. Cu siguranță, mulțumim! Mulțumesc foarte mult și mult spor întregii echipe. Da. Mulțumim! Dragi prieteni, a fost primul episod din podcastul Profesori în Biblioteca lui Gelu, un podcast de vacanță pe care 1000 de semne și Biblioteca lui Gelu îl realizează în parteneriat cu editura la 45. A fost o discuție foarte interesantă cu doamna profesoară Cristina Cergan, așa cum spuneam, o mai așteptăm și altă dată. Ca de altfel și pe voi, dragi prieteni, vă așteptăm pe canalul nostru YouTube 1000 de semne. Până data viitoare, știți foarte bine. Aveți grijă de voi și toate cele bune!